Lipsa de zăpadă afectează mult planurile agricultorilor pentru anul 2021, întrucât aceasta apără semănăturile de îngheț și oferă umiditate plantelor. Agricultorii spun că roada a rămas fără protecție. Recolta este nimicită de dăunători, iar volumul ei cel mai probabil se va înjumătăți. Vremea deosebit de caldă și secetoasă din această iarnă este o amenințare, în special pentru grâu, rapiță și alte culturi cerealiere. Și meteorologii nu au pronosticuri favorabile. Probabilitatea să ningă suficient de mult pentru a acoperi dealurile este foarte mică, spun ei. Agricultorul Sergiu Ștefancu din Căușeni ne-a povestit că a semănat 190 de hectare de grâu, din care spera să recolteze cel puțin 1000 de tone. Dar această iarnă, deosebit de caldă, se pare că îi va spulbera toate planurile. Să zicem că ne așteptăm la recolte bune la grâu, nu aș spune. E foarte puțin probabil că o să avem recolte bune. Dar au fost căldurile care s-au întins până acum în zonă de iarnă și s-au dezvoltat și au început greu să au dat așa numitele boli în el, da? El trebuie tratat cu fungicid. Bărbatul spune că înghețurile uscate, prognozate pentru zilele următoare, i-ar putea afecta și o altă parte din culturi, așa că acum își pune speranța în ploile de primăvară. Eu cred că în cele mai bune condiții, dacă o să schimbi spre bine, asta ideal ar fi, că noi să avem în luna martie-aprilie ceva precipitații și am putea strânge o recoltă de 2-3 tone la hectar. Și Denis Barbarase, agricultor din Hâncești, spune că a plantat 260 de hectare de grâu, dintre care o parte a fost deja distrusă. Din cauza căldurii din această iarnă, semănăturile au început să se dezvolte înainte de timp, așa că au fost afectate de boli. Nu va fi omlet, nu va fi roada, asta e garantat. Deja avem probleme foarte mari cu musca care au depus larve pe grâu, avem vierme deja în grâu care îl distruge. Întrucât consecințele secetei și a lipsei zăpezii sunt deja resimțite, acesta se gândește pentru anul viitor să încheie un contract cu o companie de asigurări din străinătate, întrucât cele din Moldova nu oferă condiții convenabile, mai spune bărbatul. Deja avem o pierdere, cred, minim de 25% deja. Asta vedem cum a fi și primăvară. Dacă va fi cu înghețuri cald, rece, e schip să întoarcem grâul care s-a mânat vreme. Nici meteorologii nu au un mesaj de încurajare pentru agricultori, întrucât un val de aer rece din zona arctică va pune stăpânire pe țară la mijlocul acestei săptămâni, iar temperaturile vor scădea până la minus 15 grade Celsius, ceea ce poate fi periculos pentru culturile agricole. Pulguierile care vor avea loc, ele vor fi de până la 1-2 mm. Dacă vorbim de stată de zăpadă, asta ar putea să fie maxim un centimetru, 2. Și asta doar pentru data de 15. Deja după aceasta nu ne mai așteptăm la careva precipitații sub nicio formă. Într-o astfel de situație există șanse ca roada să nu reziste la ger. Și asta pentru că fără zăpadă semănăturile nu au parte de protecție și nici de apă, iar când va veni vremea caldă, culturile nu vor avea umiditatea necesară asigurată. El s-a pierdut gradul de călire, gradul de rezistență la condiții nefavorabile. Deci el... Adică o anumită stresă, așa cum sunt organismul uman. Totuși, recolta depinde și de cum va fi primăvara, pentru că un eventual îngheț ar putea compromite toată roada. Dacă o fi zăpadă, atunci gerul poate fi și mai mare, nu-i problemă. Deci, decizii vor fi clare de cum când se va începe vegetația. Experții în prognoze meteo spun că din an în an iernile au tendința să devină din ce în ce mai calde, pentru că țara noastră cade sub influența unor cicloane mediteraniene calde. Suntem la periferia acestor cicloane și din acest motiv noi suntem mai mult lipsiți de aceste precipitații. Că la noi se atestă într-adevăr iernile să fie mai calde și mai scurte. Anterior, Ministerul Agriculturii recomanda de mai multe ori agricultorilor să-și asigure terenurile agricole pentru a-și putea recupera cheltuielile în caz de pierderi majore. Însă, potrivit responsabililor, doar un procent dintre fermieri au terenurile agricole asigurate și asta pentru că, potrivit lor, companiile nu ar oferi despăgubirile pe care le promit.